Gata, acum filmează. Bună dimineața! Este o dimineață super frumoasă. Nu a mai fost cerul așa de mult timp. Încă nu s-a trezit orașul. Sunt gata de școală. Școală, facultate. Încă mi-e greu, nu știu cum să-i zic. Gata, m-am găsit. Ăsta e liftul meu. Nu e al meu, doar putea fi. E liftul de la blocul meu. E spartă oglinda aici în colț. Când am ajuns eu, când m-am mutat, nu era spartă. Sunt foarte curioasă ce s-a întâmplat. Mi se confirmă în fiecare zi că asta trebuie să fac. E foarte frumos. Am mai auzit colegi de anul 2 și 3 care zic că entuziasmul ăsta ține puțin și las că vedeți voi anul viitor sau așa. Numai că eu nu văd nimic acum care să-mi confirme chestia asta. E foarte bine. Și în continuu mă ține în priză. Am lucruri la care să mă gândesc. Și chiar sunt fericită. Singurul care m-a susținut a fost fratele meu. Mi-a zis că el mă susține în chestia asta și mă susține și financiar dacă vreau. Evident că nu o să fac asta niciodată, pentru că am și un orgoliu de femeie. Nu o să mă susțină pe mine un băiat niciodată, un bărbat. Dar el mereu a vrut să facă ceva pe domeniul de artă. Numai că i s-a părut că eu sunt mai bună și s-a lăsat de fiecare dată. Am început și cu desenul, m-am apucat și eu desen și el s-a lăsat pentru că i s-a părut că eu sunt mai bună. Și de asta au ajuns să facă poli. Au făcut și actorie, m-am apucat eu de actorie, s-a lăsat de actorie, că zis că eu sunt mai bună. Asta e o poză cu mine mică când beam lapte. Încă îmi place tare mult laptele. Mai am asta. E o poză cu mama de când avea 13 ani. Ani și 5 luni. 1987. Nu știu cum arată așa la 13 ani, mi se pare foarte matură. Lumea spune că semănăm. Nu prea mi se pare. Și ăsta e tot tata tânăr. Vă mănânc acum. Dă-ți mispa, dă-ți. Hai, dar unde dai? Nu mușca tu. La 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 la. Singurele lucruri din Botoșani pe care le-am adus și mi se pare relevante cărțile, dar nu sunt toate, mi-am adus doar câteva. Eu consider că mergi pe scenă, dai un suflet, dar primești înapoi 200 și asta nu poți să iei niciodată. Da. Există niște ochi în jurul tău, niște standarde, niște... Dar nu-ți spune nimeni că nu ai libertate. Ai la fel de multă libertate ca pe scenă. Nu poți să o omori, dar nici pe scenă nu poți să o omori. Mă văd? Nu, invers. Așa. Trebuie să mă hrănesc, să mă schimb. Pentru că am curs. Ups.
Ioana, hai dansează! Lasă-o, Tudor! Hai dansează, mamă! Ce pasă bine, aia. Sufrie, sufrie. Furia neagră ca un cârlig mă depășește. În fiecare zi, fiecare nazist ia la 8 dimineața un copil și îl rumenește în tigaia lui de gătit. Și moartea privește cu un ochi nepăsător, scățându-și pământul de sub unghii. Omul este rău, strig. Omul este o floare care trebuie să ardă, strig. Omul este o pasăre plină de noroi și moartea privește cu un ochi nepăsător, scărpinându-și ansul. Omul cu vârfurile picioarelor mici și roz, cu degetele lui miraculoase, nu este un templu, ci o latrină, strig. Nu mai lăsați omul să-și ridice vreodată ceașca de ceai. Nu mai lăsați omul să scrie vreodată o carte. Nu mai lăsați omul să-și încalțe vreodată pantoful. Nu mai lăsați omul să-și ridice privirea într-o noapte blândă de iulie. Niciodată, niciodată, niciodată! Spun asta strigând și mă rog Domnului să nu mă audă. Auzisem la un moment dat o teorie că karma o simți chiar pe pielea ta. De exemplu, eu o să mor și o să mă reîncarnez în tine. Într-un univers paralel, la o secundă distanță, o să fiu tu. Și eu, în pielea ta, o să simt exact ce ți-am făcut ție. Asta ar fi karma. Și așa iei contact cu fiecare om cu care ai interacționat și simți ce i-ai făcut. Și evident, tu ai luat contact cu mine, din perspectiva mea, dar eu când o să fiu tu, o să iau contact cu mai mulți oameni și tot așa. Și asta nu se termină niciodată. Că se nasc oameni și mor oameni și tot așa. Uite-mă. Îmi place să mă uit la oameni în case de aici. Nu cred că se vede ceva. Se vede foarte bine la ei în case. Dacă te concentrezi. A? Exact. Ups. Când am ajuns în București, am zis că mi-iau un binoclu. Ca să pot să văd mai bine la ei în casă. La revedere! Văd de unde se închide.